suntem, iată, la cel mai important pas din acest lung ciclu electoral prin care România a trecut. Depunem semnăturile pe care cetățenii României ni le-au acordat și spun asta cu foarte mare responsabilitate. Suntem și știm ceea ce spun, suntem partidul care strânge fiecare semnătură de adevăratele. Sunt aproape 260.000 de semnături în spatele meu, 193.000 sunt pe hârtie, sunt fizice, mai sunt aproape 70.000 de semnături electronice. Le mulțumim românilor pentru încredere și pentru faptul că în acest moment, prin semnăturile lor, Alianța USR Plus vine în fața lor cu alternativa reală la 30 de ani de veche guvernare. Spun asta pentru că avem de departe cea mai bună listă de candidați la aceste alegeri. Sunt oameni profesioniști, sunt oameni integri, sunt oameni cu competență reală care vor să vină în Parlamentul României tocmai pentru ca această alianță USR Plus să poată continua efortul pe care USR Plus îl face în Parlamentul României din 2016. Este cunoscut de fiecare om care urmărește viața politică a României că ceea ce a reușit să facă USR în Parlamentul României și USR Plus în ultima perioadă în societate este fără precedent. Faptul că am pus presiune pe vechea clasă politică să se chinuie să mimeze reforme, faptul că am reușit să luptăm de multe ori fizic rămânând în Parlament, ducând mesajul cetățenilor, începând cu Ordonanța 13, continuând cu fără penali, continuând cu oameni noi, continuând cu europarlamentarele, arată că este acum momentul ca această forță a schimbării pe care o reprezintă USR Plus să meargă mai departe cu un grup mai puternic în Parlamentul României și să putem aduce acestei țări o guvernare care într-adevăr să facă reformele de care este atâta nevoie. Și vorbim de fapt de revoluția bunei guvernări. Suntem singurul partid, singura alianță care vine cu angajamente clare, care vine cu angajamente bugetate și obiective specifice, tocmai pentru că România are nevoie și de niște realizări în următorii 4 ani și nu de o eternă poveste despre programe de guvernare teoretice. Am dovedit la locale că avem oameni competenți și valoroși, vom dovedi și acum la parlamentare, am foarte mare încredere în colegii mei și în toți susținătorii USR Plus că vom obține un rezultat foarte bun. Depunem aceste semnături, intrăm în logica campaniei electorale, peste tot în țară, USR Plus va fi schimbarea reală pentru următorii 4 ani. Vlad, te rog. Bună dimineața! Dan a vorbit despre echipa noastră, cu siguranță cea mai bună echipă care vă oferă o alternativă reală, o alternativă reală la tot ce a însemnat reprezentanță politică, pentru că după 30 de ani e vremea pentru un nou tip de revoluție, revoluția bunei guvernări, am spus noi. Noi, o revoluție a cinstei și a aducerii în poziții de responsabilitate publică a unor oameni care deja au demonstrat în general în afara spațiului instituțiilor publice, în companii private, în ONG-uri, acolo unde lucrurile s-au construit în România puțin diferit. Există o Românie cu mai multe viteze și România antreprenorială, România mediului de afaceri, România, dacă vreți, a societății civile, a mers cu o altă viteză decât România instituțiilor publice. În ultima perioadă vedem schimbări la față a unor partide, schimbări de suprafață, vedem cum candidați trec de la un partid la altul. Ar trebui, cred, să ne amintim de anul 2016. În anul 2016, această țară a văzut că se poate guverna într-un mod profund diferit. În 2016, după guvernării tehnocrate, politicienii vechi au simțit că le scapă, le fuge covorul de sub picioare. Asta simt și în ziua de astăzi și vedem că pe de o parte migrează acolo unde pot avea șansa unui nou mandat, îl vedem pe domnul Tăricianu, vedem alții cum dintr-o dată nu mai sunt roșii, sunt de altă culoare și vedem de asemenea cum oameni pe care îi știați drept specialiști, medici, profesori universitari, oameni pe care i-am considerat așa apolitici și toată lumea i-a promovat ca specialiști veritabili, vedem că precum în filmele de groază își scot masca și devin acum mai mic altceva decât PSD. Deschid listele PSD de la un dintr-un loc sau altul și vedem că de fapt se duc către locul care le-a oferit dintotdeauna putere. Locul care le-a dat privilegii, care le-a dat bani în toată această perioadă. USR Plus este singura alternativă reală, este singura forță politică
care vrea schimbare profundă în educație, în sănătate, în felul în care funcționează administrația publică și în felul în care funcționează societatea românească. USR Plus, această echipă de peste 50.000 de oameni în toată țara, vă propune acum o echipă pentru parlamentare, dar nu vorbim doar de echipa de oameni care merg la parlament. Suntem o echipă care are cea mai activă echipă de europarlamentari și avem de asemenea oameni care ne reprezintă în administrația publică locală. Așa înțelegem noi să facem schimbare reală în România la fiecare lucru. Am văzut declarația premierului din această dimineață. Premierul României pare un om cu simțul umorului, pentru că în condițiile în care PNL a fost alături de PSD și la pensiile speciale și la codul administrativ și la toate acele uselisme care sufocă România, să spui că USR vreodată ar vota cu Florin Iordache este cel puțin o glumă, hazlie și nimic mai mult. Acuzația este una ridicolă, au fost 20 sau 21 de colegi de la USR care l-au votat. Votul nostru a fost foarte clar pentru domnul Zegrean la președinția Consiliului și pentru colegul nostru Eduard Vircă la secția specială. Liderul de grup a detaliat foarte clar, foarte clar cifrele. Acuzația este una ridicolă, înțeleg disperarea de campanie electorală. Dar nu cred că este vreun român în această țară care să creadă pe bune că vreodată USR, care a luptat în Parlament, care a dus mesajele și toate acea revoltă a cetățenilor, ordonanța 13, cei care cu adevărat ne-a luptat cu PSD-ul, în fiecare zi a mandatului nostru, am votat vreodată, sau vreunul dintre noi ar vota vreodată cu Florin Iordache. Numirea lui Florin Iordache este o rușine și o palmă pentru statul român. Este un lucru care arată cât de jos sunt, de fapt, este actuala majoritate parlamentară și nu vorbesc doar de PSD, pentru că acele voturi nu au venit niciunul de la USR și spun asta în perfectă cunoștință de cauză, dar arată de fapt că suntem în logica unui troc și de asta e atât de necesar ca parlamentarii USR Plus să fie în următoarea majoritate parlamentară într-un număr semnificativ. Atunci, de ce nu ați ieșit imediat după vot, când se întâmpla în alte poate ocazii, ce v-ați dat și mai devreme, că a fost fiecare dată chiar și fizic în Parlament, încercând să apărați această schimbare? De ce nu s-a întâmplat acela cu urgie? De ce nu ați ieșit sau nu a ieșit cineva cu declarații să-i explice vot? Aș completa eu să spun că a ieșit domnul Dură, dar înainte de a se numi Iordache, da? Deci și cumva îl dădea câștigător, încă de dinainte să se numere voturile. Se știa că s-a făcut acest plat? Nu a existat niciun fel de plat, nu am cerut nimic pentru sprijinul colegului nostru Eduard Vircă, pentru că dacă ne uităm pe cifră, domnul Iordache a câștigat cu o majoritate foarte largă. Voturile USR nu sunt acolo și nici n-aveau de ce să fie. Deci orice afirmație sau orice sugestie că a fost vorba despre un plat, o resping categoric și este absurd. Cum aș putea eu să le spun oricăruia din colegii mei? USR e un partid transparent. Vă imaginați că dacă i-aș fi spus unui coleg din USR, băi, votăm cu Iordache, n-ar fi apărut pe 700 de burtiere? Acum. Adică eu înțeleg disperarea PNL să sugereze că, vezi, Doamne, ei sunt singurii care luptă pentru România. Oamenii știu că USR este partidul din Parlament care de fiecare dată le-a susținut punctul de vedere. Ideea că noi am fi votat cu Iordache este absurdă. Eu am fost întrebat, iar am zis foarte clar, sigur, votăm cu Zegrean și cu colegul nostru Dârcă. Nu a fost niciun dubiu, niciunul din colegii mei n-a avut nicio altă opinie, pentru că orice altă variantă era absurdă. Faptul că o parte, și asta rezultă evident, o parte din cei din PNL au votat cu domnul Iordache, că altfel n-aveau cum să iasă cifrele, ține de acel uselism care există în Parlament. Și asta îl știm foarte bine, am văzut la pensiile speciale, am văzut la codul administrativ, adică hai să ne mai ascundem după deget, să ne mai prostim din glumițe din astea sugestive. E foarte clar despre ce vorbim, e nevoie de alți oameni în Parlament. Despre asta sunt aceste alegeri. Și cu toate astea nu a ieșit nimeni după să dea o declarație. Da, ba da, colegii mei au ieșit, liderul nostru de grup a ieșit, a explicat cu liniuță foarte clar toate pozițiile. Ce reacție să ai la un vot firesc pe care l-ai dat? Păi, acuzele evident că apar, pentru că, repet, suntem într-o logică electorală în care, dacă se poate arunca cu insinuări dubioase, se face lucrul ăsta. Dar, repet, nu cred că cineva pe bune crede lucrul ăsta. Încercăm să prostim România acum, să sugerăm că poate. Bă, nu e adevărat, nu s-a votat cu PSD-ul, nu s-a votat cu Iordache. Cum am fi putut să o facem? Deci, doar imaginați.
Vreau să vă întreb tot și despre măsurile luate în capitală, sanitară. Ce măști este? De unde mi le luați? Câte măști îi schimbați pe zi? Cum vă procedați? Faci 5 măști pe zi. Le cumpăr de la farmacie. Eu personal. Vă rog? Cum vă costă măști? Costă un pachet de 3, recunosc, le cumpără soția, ca să fiu foarte franc, adică nu știu prețul la momentul, dar cumpără de unde le... de la farmacie. Le port tot timpul, da. Că e un risc mare, este un pericol care există în jurul nostru și chiar trebuie să... Deci, dincolo de măsurile autorităților, dincolo de reacțiile și de mesaje din spațiul public, singura soluție reală este să ne purtăm singur de grijă. Să purtăm mască, să... nu ne înghesuim, să stăm la distanță, să evităm aglomerațiile, lucrurile acestea contează foarte mult și cei care au avut măsurile de precauție, au păstrat aceste măsuri de precauție, sunt sănătoși, ceea ce în restul tuturor românilor. Te puneți astăzi semnăturile pentru alegerile parlamentare. Cum va arăta campania pentru aspecte din alegeri? În acolo contexte cu epidemiologic, nu unde fapt că avem raportate mai multe îmbolnăviri față de online, protecție. E foarte clar că vorbim despre o campanie mult mai prezentă în mediul online. E foarte clar că evenimentele clasice de campanie, acele meeting-uri și întâlniri cu sute sau mii de oameni, nu se vor mai întâmpla în această campanie, tocmai datorită contextului pandemic. De aceea, miza va fi pe mesajele transmise prin mediul online, prin media. De aceea e important să transmită mesaje corecte, toți cei care sunt implicați în informarea cetățenilor. În acest punct, este o strategie importantă pentru campania. Colegii mei, în locurile unde situația epidemiologică o permite, vor fi prezenți în stradă, respectând toate măsurile legale, distanțare, număr mic și toate celelalte, dar mă aștept să fie o campanie mult mai puțin vizuală stradală. Eu fac parte cu masca, poate e mai pensia, asta e mai profi. De unde vă zic? Da, asta este una dintre măștile pe care le-am cumpărat la Magicamp. Am cumpărat 100.000 de măști atunci când statul român cumpărase aproape 200.000 și le-am împărțit, aveam 90 de spitale. De acolo este masca asta și este o mască FFP2, o mască care se folosește în special în spitale, dar în special atunci când ai interacțiuni mai multe câteva pe zi. E una pe care o recomand tuturor, se găsește peste tot. Cât de des o schimbați? De două ori pe zi, dacă se poate. Dacă o pun deoparte și o iau ceva mai târziu. Vreau să mai spun ceva despre campanie. Va fi o campanie murdară. Ne putem aștepta la asta, ne putem aștepta la atacuri precum cele pe care le-am văzut în zilele trecute. Vedem disperarea vechii clase politice. Vedem o oportunitate de schimbare după 4 ani. O oportunitate de schimbare reală. Așa cum am văzut că se poate la alegerile locale, alegerile parlamentare vor stabili cum încotro merge țara asta în următorii 4 ani. Cred că toată lumea ar trebui să vadă, ceea ce sunt sigur că dumneavoastră ați văzut, tipul de manipulare pe care l-am văzut ieri. Știri false, care apoi sunt retrase, sunt date pe anumite surse și iată confirmate spre rușinea premierului chiar de dânsul astăzi. Să spun o glumiță de genul ăsta, că noi, că orice reprezentant al USR Plus ar vota cu Florin Iordache, e rușinos. Și e rușinos pentru premierul unei țări, pentru acea funcție, dincolo de persoană. Deci le este frică și celor din PNL de schimbarea pe care o propuneți dumneavoastră? Răspunsul este da. Răspunsul este da. Cei care vor o schimbare reală și profundă în România sunt USR Plus. Este singura forță politică care poate și a dovedit că își dorește acea schimbare, a vorbit despre ea, o să vă dau numai câteva exemple din domeniul în care am lucrat, domeniul sănătății. Suntem singuri care am vorbit clar și răspicat despre corupție, despre schimbarea profundă la nivelul care este necesar la nivelul managementului de spital, la nivelul regulilor și a aplicării regulilor. Nici o altă forță politică nu a vorbit clar despre problemele acestei societăți și despre potențialele soluții pe care le prezentăm astăzi foarte clar, cu angajamente clare, cu termene clare, cu bugetare clară. Toate lucrurile astea le exprimăm foarte clar, nu suntem niște protestatari, suntem oameni care au făcut treabă, suntem oameni care, da, suntem radicali pe anumite domenii, în sensul că nu mai vrem corupție, nu mai vrem nepotism, dar suntem oameni care au demonstrat că știu să facă lucruri. Mulțumim. Ok, gata? Da.
ne apucăm de cărat. Lasă un pic să treacă, că am o...